Gata. Foc. Stai tu acasă, știi? Din ea. Cum faci tu? Avem aici? Ia uitați-vă la el. Chuck Norris? Bună ziua, doamnelor și domnilor! De la ProTV avem aici un om cutezător la minus 15 grade, a ieșit afară să joace fotbal. Cum vă simțiți o vreme ca asta în pielea goală? Ne simte bine afară cap-cap? Avem și scaune la bui. Vă place să alergați? Îmi place foarte mult să alerg în zăpadă, naked, la stilele alea de la american. Dar ce v-a făcut, ceva determinat în legătură cu protestul care se desfășoară la București și în celelalte orașe ale țării? Ăsta e un mod original de a protesta în zăpadă, da? Ca să nu mai înghețe salariile, îngheț eu. Hai, dă drumul la joc. O să îngheț cu omul la foaie. Pase cu Matei. Camera după el. Oh, unde pot să plec? Ce faci, mă, mă ziua? Nu, mă, mâine. Șut, mă! Urmăriți, nebun! Am scapat la casa de secția 3 de nebun! Urmăriți! Doamnelor și domnilor, un reportaj din vizual care a filmat la casa. A venit pe terenul oamenilor la secția cu extraordinar! Extraordinar! Acest om! Acest debil mental! Gata.